Salutare, dragilor! Eu sunt Ioana și astăzi o să vă prezint casa noastră la roșu plus izolație, cât ne-a costat, care a fost diferența față de oferta primită și ce vom face în continuare. Haideți să începem! Mergem spre casă. Aici avem dalele pe care le-am construit din betonul rămas, ce ne-a oferit de noroi pe parcursul anotimpurilor reci. Aici avem terasa de la scările de la intrare. Dacă vi se pare că arată puțin ciudat, noi trebuie să încărcăm zona aceasta de pământ pentru că suntem sub nivelul străzii. Și aici e intrarea în casă. La intrarea în casă putem să vedem clar izolația și pereții, cum au fost făcute. O să vă dau niște cadre pentru că deja s-au finisat golurile de ușă și de ferestre și nu se mai vede exact porțiunea, însă avem 25 de cm de izolație, 15 cm de beton armat și 5 cm de polistiren la interior. Construcția este făcută cu izodom. Construcția pereților e documentată pe canal. O să fie un hol între acești doi stâlpi de rezistență, fix cum intri. După cum puteți observa, nu avem compartimentarea interioară, pe care o vom face ulterior. Din rigips, plăci duble cu izolație de vată la interior. Pentru noi, faptul că nu avem compartimentarea interioară ne-a permis mai multă flexibilitate pe viitor. Există posibilitatea să ne răzgândim sau să facem câteva modificări și ne ajută să înaintăm rapid cu lucrările și să luăm anumite decizii ulterior. Pentru tot parterul, avem doi stâlpi de rezistență și o placă peste parter fără grinzi aparente. Puteți să vedeți cum am construit în video dedicat. Avem pe partea stângă, cum intrăm pe hol, o cameră tehnică în care sper că o să ne ajungă tot ce avem nevoie să punem în ea. Iar imediat lângă o să mai avem încă o cameră care o să fie o baie cu duș. Pe partea dreaptă, cum intri în hol, avem un dormitor mai mic, care o să țină loc și de birou, momentan. Și aici se poate observa foarte bine cum vine izolația. Alex, dacă poți să vii mai aproape. Să vedem exact cum vine izolația, pentru că avem o izolație continuă de la pereți de 25 de cm cu 25 de cm de la fundație. Imediat după dormitor avem lipit de acesta o cămară care să includă și stâlpul și o să vină până în capăt. Zona aceasta este o zonă de open space care nu o să fie compartimentată sub nicio formă. Avem în partea dreaptă zona de bucătărie, iar în partea stângă o să avem sufrageria, iar lipit de cămară o să avem zona de bucătărie. Bucătărie care o să fie pe peretele acesta, o să fie în formă de L, o să fie peretele acestea plus peretele lipit de cămară. Încă nu știm exact dacă o să facem intrarea în cămară din hol sau din zona de bucătărie, ne mai gândim. După mobilă ne dorim foarte tare să avem și o insulă în zona aceasta. Acum nu știu dacă o să ne ajungă spațiu, însă o să calculăm, să vedem ce reușim să facem. În zona aceasta, casa scării o să fie o zonă de depozitare, iar aici o să avem sufrageria, o canapea, pe peretele din față un televizor. În toate apartamentele în care am locuit până acum am avut bucătărie închisă și ne-am dorit dintotdeauna open space. Acum o să vedem dacă o să regretăm această decizie sau nu. Din zona de open space, sufragerie și bucătărie, putem să ieșim și pe terasă. În spatele casei avem o terasă generoasă, terasă de 40 de metri pătrați. Pentru toate dimensiunile puteți să urmăriți videoul cu proiectul în care aveți exact în detaliu toate dimensiunile. Iar în spate avem grădina noastră generoasă, suprafața terenului este de
aproximativ 2000 de metri pătrați, deci avem unde să ne plantăm o grămadă de lucruri pe viitor. Un aspect important pe care nu l-am menționat e că noi ne dorim să construim o casă pasivă. O casă pasivă, asta înseamnă că trebuie să fie eficientă energetic. Putem să vedem pe zona aceasta că avem o decuplare termică față de terasă. Deci avem 25 de centimetri de izolație la pereți, care se continuă cu 25 de centimetri de izolație între fundația casei și terasă. Același lucru putem să-l vedem și la scările din fața casei. Avem și la terasa de la scările din față o decuplare termică. Avem 25 de centimetri de izolație, care se continuă cu 25 de centimetri de izolație la fundație în partea de jos. Nu prea se văd exact cei 25 de centimetri aici, pentru că a curs beton peste. Fundația izolată este documentată pas cu pas pe canal. Pentru că avem o casă cu etaj, aici avem zona de casa scării. Noi am ales forma aceasta a scărilor pentru că a fost cea mai eficientă din punct de vedere al raportului spațiu ocupat și putem să și depozităm sub ele. În zona scărilor avem un luminator, un geam foarte mare, astfel încât să avem lumină pe tot parcursul zilei și să nu fim nevoiți să aprindem lumina non-stop. Iar la etaj, lucrurile sunt destul de simple. Și aici nu avem tot la fel compartimentat, avem o înălțime de 2,50 m. Construcția pereților de la etaj e și ea documentată pe canal, unde puteți afla mai multe detalii. Cum urcăm pe scări, o să avem un hol foarte mic, care o să fie fix încadrat de stâlpii aceștia de lemn. Aceștia o să fie incluși în pereți, așa că nu o să mai fie vizibil. Pe partea dreaptă avem două dormitoare. Avem dormitorul numărul 1, care o să aibă o priveliște foarte frumoasă către grădina noastră, lungă și îngustă. Și dormitorul numărul 2, care o să fie foarte luminos, mai ales că e pe partea de sud-vest. Revenind în hol, din hol drept în față, o să intrăm într-o baie generoasă, zice eu, cu cadă și care o să aibă și ea un geam. Iar apoi, tot din zona de hol, pe partea stângă, o să avem încă un dormitor la fel, cu același tip de geam generos. Sperăm că o să avem foarte multă lumină, ne plac camerele luminoase. Iar imediat lângă acesta o să avem un dressing. Acesta este dressing-ul. Am ales o fereastră mai îngustă ca să putem să profităm de toți pereții și să facem cât mai mult spațiu. Iar în acest dressing avem și o baie mică, doar cu o chiuvetă și o toaletă. Acum încă dezbatem dacă să o facem puțin mai lungă și să punem și o cabină de duș, să facem și un duș. Ce este foarte important, dacă construiți o casă eficientă energetic sau o casă pasivă, în general trebuie să vă lăsați găuri în placa peste parter, astfel încât să puteți să veniți cu canalizarea și toate țevile în general. Și pentru noi foarte important, pentru că o să avem ventilație cu recuperare de căldură, avem spațiul acesta mai mare prin care o să putem să venim cu toată tubulatura de ventilație cu recuperare de căldură. După cum ați observat, avem un acoperiș în 4 ape. Este vizibil în momentul de față izolația termică, izolația pe care am avut-o. Avem două tipuri de izolație la acoperiș, izolație din IPS de 20 cm plus încă 15 cm de spumă poliuretanică cu celulă deschisă. Puteți să vedeți toate detaliile tehnice în episodul Construcția acoperișului. Ce urmează? A trebuit să finisăm golurile de la ferestre. Aspectul acesta nu l-ați văzut, însă este deja finalizat, pentru că trebuie să alegem ferestrele și să le și montăm, la fel și ușa de la intrare. Apoi, trebuie să facem parte de etanșeitate atât la ferestre
cât și la acoperiș, compartimentarea interioară, evident, și instalația electrică și sanitară și să ne racordăm la curent. Noi nu o să folosim gaze pentru casa noastră, o să folosim doar curent. Trebuie neapărat să finisăm și exteriorul casei anul acesta, așa că dacă aveți recomandări de echipe, le așteptăm cu mare drag. De asemenea, vrem să mai facem și noi unele lucrări, poate compartimentarea interioară, și dacă aveți sfaturi legate de soluții și scule pe care trebuie să le cumpărăm, le așteptăm cu mare drag. O să avem nevoie de foarte multe. Acum o să trecem la partea interesantă. Cât ne-a costat casa la roșu? Casa la roșu izolată, pentru că noi avem și izolația la căsuța noastră construită cu tehnologia ICF Isodom. Conceptul ăsta de casă la roșu diferă, însă v-am arătat ce avem noi până în acest moment și o să vă spun prețul total pentru ridicarea structurii izolate a casei la standard de casă pasivă, ca să o putem compara cu oferta primită inițial și să vedem care a fost marja de eroare. Am un video legat de o ofertă în care am descris mai în detaliu ce presupune. Avem așa: manoperă, elemente izodom, fier, beton, lemn, balast, polistiren, lucrări mecanizate și alte materiale, un total de 84.400 de euro. Oferta inițială făcută de cei de la Isodom a fost de aproximativ 78.000 de euro. Diferența față de ofertă este de aproximativ 6.400 de euro, deci ar însemna un procent în plus de 8%. Avem un preț pe metru pătrat construit de 398 de euro. Noi având la casă 212 metri pătrați construiți. Anul acesta, pe lângă inflația foarte mare, am avut și un context special. Euro a crescut foarte mult, de la 4 lei și 97 a ajuns la 5 lei și 13 și ne-a afectat foarte mult. Pe lângă asta știți cu toții că a crescut TVA-ul. Prețurile, din păcate, au crescut câteodată chiar și de la o zi la alta, mai ales în apropierea creșterii TVA-ului. Țigla metalică pe care am pus-o pe acoperiș au costat alți 7.000 de euro și spuma izolatoare încă 1.400 de euro. Cu toate acestea adăugate, ajungem la un cost de 92.800 de euro. Dacă facem un calcul, obținem un cost de 437 de euro pe metru pătrat construit. Ce nu am inclus în cost sunt terasele, ce au fost și ele aproximativ 4.930 de euro. Nu le-am inclus pentru că sunt o alegere subiectivă, poate unii nu își doresc să le facă sau doresc să le facă în timp sau de dimensiuni mai mici. Durata lucrărilor pentru structura casei izolată au fost de 30 de zile. Teoretic trebuia să ne ia 27 de zile, însă vremea nu a ținut cu noi. Pentru învelitoare am avut încă 10 zile în care s-a lucrat și încă o zi, doar câteva ore, pentru izolația cu spumă. Deci, ca să ajungem la stadiul pe care l-ați văzut mai devreme, am avut nevoie de 41 de zile de lucru pe șantier. Cum vi se pare? Poți vedea pe canal toate etapele construirii casei noastre și costurile pe fiecare etapă. De asemenea, puteți să vedeți detalii tehnice și Cum s-a construit pas cu pas, greșeli și costuri în detaliu. După ce s-a terminat șantierul, ne-am mobilizat să mutăm materialele într-o zonă dedicată și să facem curat. Ne-am pus pe mutat fierul rămas, aproximativ 40-50 de bare. Lemnul ce se putea folosi l-am pus în zona asta, multă scândură și dulapi. Lemnul ce era tocat l-am dus în spatele terenului. Polistirenul rămas, 2 baxuri de elemente de izodom de 5, conectori și resturi tăiate au fost depozitate în casă sub scări. A devenit un spațiu de depozitare de dinainte de a ne muta. De asemenea, au mai rămas și 4 saci de ciment și nisip.
Mi se pare că a rămas foarte puțin gunoi și nici nu a fost risipă de materiale. Gunoiul în urma construcției până în această etapă și după ce am făcut și noi este acesta. Avem și 3 grămezi de pământ, grămada 1, grămada 2 și grămada 3. Acestea sunt foarte prețioase pentru că oricum trebuia să încărcăm mult terenul ca să ajungem la nivelul străzii și evident, ca să cumpărăm o cantitate mare de pământ, o să ne coste ceva bani. Și mai avem șuruburi, negrese, cuie și altele. Concluzia e că în banii dați ne-au rămas materiale pe care să putem să le folosim la trotuare sau la gard. Dacă ți se pare util ce vezi aici, apasă pe butonul de subscribe și pe butonul de like. E gratuit, iar pe mine mă ajută enorm să continui acest proiect, mai ales că am înghețat. Am înghețat făcând acest video, nu mai simt mâinile, așa că închid foarte repede. Dacă ai întrebări, nu ezita să le lași în comentarii. De asemenea, dacă am reușit să vă inspir cu acest proiect, vă rog, lăsați-mi în comentarii dacă construiți o casă cu izodom sau dacă sunteți mai deschiși către alte tehnologii, chiar m-ar interesa, pentru că mă motivează foarte mult să continui și pentru că tot acest proiect presupune destul de mult timp dedicat, lucru pe care îl fac pe timpul și pe banii mei, așa că sper că apreciați și m-ar motiva foarte tare să știu că v-am inspirat sau că am reușit să motivez pe cineva să se apuce de construcția unei case și cu alte tehnologii. Așa că mulțumesc tare mult pentru vizionare și susținere. Până atunci vă doresc multă sănătate, succes în toate și nu uitați să trăiți simplu și sănătos.